Doamna Hara, spuneți-mi un pic, ca să înțeleg, cum se vede de acolo, din Statele Unite, cum se vede ce se întâmplă în România acum, în ziua de astăzi, pe 11 ianuarie? Ca o lovitură de stat, ca un lucru extrem de incorect, însă nu știu dacă americanii poate să intervină, dată fiind situația care este în America la ora actuală. Părerea mea este că Uniunea Europeană a intervenit aici într-un mod negativ, poate am sau n-am dreptate, în a participa la această lovitură de stat. Și iată că oamenii sunt nemulțumiți, oamenii vreau dreptate, este stradă, pentru că ăsta este un an foarte incendiar, e un an apocaliptic, e un an biblic al eu, pentru că rămâne în istorie și rămâne în istorie și dată fiind situația care se întâmplă în România, pentru că situația din România se va agrava, asta e părerea mea și poate și părerea americanilor, situația asta nu poate să ducă la nimic bun. Și readuce din nou situația care a fost în 89, o să asistăm la o revoluție, zic eu, a românilor, care trebuie făcută pentru că altfel nu se poate face dreptate și uite în ce situație suntem, iar americanii susțin dorința poporului de a merge mai departe cu alegerile așa cum au fost ele, deci iată că, cum să spun, din punctul ăsta de vedere aveți susținerea americanilor. Doamna Hara, vă rog. Da, eu personal cred că această curte constituțională nu va da înapoi, nu va încerca să rectifice greșeala care a făcut-o, și că sunt și alte influențe din afară. Dar în niciun caz nu cred că americanii, cei care sunt de partea curții constituționale, deci asta în niciun caz. Pe de altă parte, cineva în emisiune spunea că ne întoarcem în timp. Da, ne întoarcem în 1989 în sensul că vom vedea proteste la fel de mari ca atunci și vom vedea că românii trebuie să iau o decizie majoră ca să schimbe din rădăcină această conducere putredă de prea multă vreme, care a făcut prea mult rău României. Deci asta se va întâmpla. Asta este un an care declanșează un șir de proteste fără precedent după atâția ani, dar care vor duce până la urmă la o eliberare. Iar România are o poziție strategică extraordinară pe hartă și americanii au nevoie de români în poziționarea lor și au nevoie probabil să creeze Eu o sunt mare convins, doamna Hara, totală. că și România are nevoie de America în momentul ăsta sau de America... Da, De America din 20 încolo. Da, de Să nu fie pomul lăudat, da. Va participa în a sprijini România, în a face dreptate pentru România, dar nu știu întotdeauna că dreptatea vine dinăuntru, deci poporul român o să-și facă singur dreptate cum și-a mai făcut în 89 și în felul ăsta această curte constituțională care a făcut un abuz incredibil, fără precedent, va trebui probabil să dispară și alți oameni să înlocuiască aceste personaje care au jucat un rol atât de mărșav. Et pour l'instant, gardons notre sang-froid et faisons appliquer nos lois en Europe lorsque celles-ci risquent d'être circonvenues et que elles peuvent, et si on ne les applique pas, conduire effectivement à des interférences. On l'a fait en Roumanie, il faudra évidemment le faire si c'est nécessaire en Allemagne. Sunt declarațiile fostului comisar european Thierry Breton care l-au făcut pe miliardarul lui Donald Trump să reacționeze. Într-un schimb de replici dure chiar pe propria rețea de socializare, Elon Musk îl numește tiran al Europei pe Thierry Breton, care încearcă să explice că s-a înțeles greșit ceea ce a afirmat la televizor. Mai exact, fostul consilier european a scăpat porumbelul zicând că Europa a intervenit în scandalul anulării alegerilor de la noi din țară și că poate interveni în orice țară, inclusiv în Germania, acolo unde suveraniștii sunt pe cale să preia puterea. De altfel, miliardarul lui Trump, care va ocupa și o funcție importantă în noul guvern al Statelor Unite, critică tot mai mult direcția în care se îndreaptă Uniunea Europeană. Elon Musk a pus la zid sistemul de la Bruxelles instaurat de Ursula von der Leyen, menit să se lupte doar pentru politicile de mediu prin închiderea industriilor.
Nici guvernul de la Berlin nu a scăpat de criticile miliardarului american. Elon Musk a lansat cuvinte dure după prăbușirea coaliției conduse de cancelarul Olaf Scholz. În replică, cancelarul german l-a acuzat pe Elon Musk că vrea să influențeze alegerile din Germania în favoarea partidului de extremă dreaptă. De altfel, în scandalul dintre Elon Musk și Olaf Scholz a intervenit și liderul extremei drepte din Germania. Într-o discuție pe platforma X, deținută de miliardarul american Alice Weidel, a criticat aspru politica guvernelor germane. Weidel afirmă că distrugerea Germaniei a început încă de pe vremea când la cârma țării era Angela Merkel. Ținând cont că ușor vremea lui George Soros a pune în Europa, Giorgia Meloni a început să se alinieze în spatele lui Donald Trump și miliardarului lui. De altfel, prim-ministrul Italiei nu ratează nicio ocazie să-l apere pe Elon Musk în scandalurile cu liderii europeni. Allora, il problema è che Elon Musk è, diciamo, influente e ricco o che Elon Musk non è di sinistra? Ma non vi risulta che Elon Musk finanzi in giro partiti, associazioni o esponenti politici? Questo lo fa, per esempio, George Soros. E sì, io la considero una pericolosa ingerenza negli affari degli stati nazionali e nella sovranità degli stati nazionali. Progresiștii au primit o lovitură cruntă și din partea fondatorului Meta, companie care deține Facebook, Instagram și WhatsApp. În ultima perioadă, Mark Zuckerberg le-a întors spatele în favoarea suveraniștilor. Mai exact, fondatorul Meta a făcut dezvăluiri despre cum liderii europeni l-au obligat să impună cenzura pe platformele pe care le deține în perioada pandemiei. Governments and legacy media have pushed to censor more and more. A lot of this is clearly political, and we've reached a point where it's just too many mistakes and too much censorship. After Trump first got elected in 2016, the legacy media wrote non-stop about how misinformation was a threat to democracy. We tried in good faith to address those concerns without becoming the arbiters of truth. But the fact-checkers have just been too politically biased and have destroyed more trust than they've created. După ce Donald Trump a câștigat alegerile din Statele Unite, fondatorul Meta a dezvăluit că va colabora cu acesta pentru a scăpa de condițiile impuse de liderii Uniunii Europene. De altfel, Mark Zuckerberg ar vrea ca președintele american să-l scape și de amenziile uriașe primite de la europeni. Finally, we're going to work with President Trump to push back on governments around the world that are going after American companies and pushing to censor more. Ținând cont că Mark Zuckerberg s-a dezis de George Soros, Australia a decis să interzică Meta anumitor categorii de oameni. Persoanele sub 16 ani nu mai au voie să folosească rețelele de socializare, fiind prima țară din lume care ia o astfel de decizie. De asemenea, există voci care spun că interdicția se va aplica în mai multe țări în care se resimte influența miliardarului american George Soros. Publicația americană The Washington Post suferă pierderi financiare uriașe după ce omul de afaceri Jeff Bezos a decis schimbarea drastică a politicii editoriale a cotidianului. Mai exact, cu doar câteva zile înainte de alegeri, conducerea ziarului a decis să nu mai susțină pe Kamala Harris. De altfel, și un număr mare de jurnaliști simpatizanți ai lui Soros au părăsit redacția. Doamna Hara, că sunteți acolo, la sursă, se resetează lumea în 9 zile? Ca așa pare. Da, dar eu nu-l văd pe Soros să mai aibă nicio putere în viitor. Probabil că va și dispărea din toate punctele de vedere. Așa că pericolul care l-a reprezentat el atâta vreme nu mai este în viitor. Se schimbă toți spionii pe tabla de șah. Asta înseamnă 2025. Niște mutații incredibile din punct de vedere politic. Deci ăsta este un an care este un an de răsturnări politică, așa cum a fost 2024, doar că sunt mult mai evidente decât ni le imaginăm, iar lovitura care a fost în România o să se întâmple și în Germania, evident că da, însă schimbarea asta politică care vine în următoarele 9 zile o să ducă la multe transformări și poate la multe transformări foarte bune și pentru românii noștri, care le dorim din tot sufletul, dar și multe alte transformări. De fapt, 2025 e un an biblic. De ce? Că în Biblie se vorbește de cei 4 cai. Și cine sunt aia 4 cai în 2025? Este Donald Trump, Papa de la Roma, Elon Musk și regele Charles. Și bineînțeles și Putin, care undeva a răzdoat această situație. Deci iată că anul ăsta aduce niște schimbări la care nici emisiunea voastră, nici cei care ne ascultă, nici nu și le imaginează. Doamna Hara, explicați-mi un lucru. Cu ce, Doamne iartă, m-a greșit țara asta
ca să ne întoarcem la vorbele lui Iliescu, ca să ne întoarcem la oameni răniți pentru că își cer dreptul lor la vot. Oameni care sunt conduși de alții. Cu ce a greșit țara asta? Țara asta n-a greșit țara cu nimica. Este doar pentru că românii poate au fost prea, poate au acceptat anumite situații la care ei trebuiau să iau o poziție, dar lucrurile în România s-au dus în jos în ultimii 30 ceva de ani. România a început să sufere tot mai mult și a devenit tot mai afectată și tot mai, lezată din toate punctele de vedere. Și nu cred că se poate chiar atât de pașnic să se ajungă să se facă o transformare, pentru că românii pot să iasă pe stradă într-un mod frumos și elegant, dar cei care conduc rămân tot la putere. Pentru că nu o să fie deloc impresionat de un protest din ăsta elegant. Cred că o intervenție puțin mai dură trebuie făcută ca să... cum s-a întâmplat, că lucrurile se repetă. Ce s-a întâmplat în 89, cum se spune, într-un fel zic eu că se va repeta în România, că numai așa se scoate rău de tână. Doar că nu se va întâmpla cu violență, că despre asta e vorba. Nu cu violența care a fost aici. Acolo, Vă spun că atât de impresionați, doamna Hara, vă spun de aici. Doamna Hara, vă să interveniți, vă rog frumos. Da, câteva lucruri vreau să spun. În primul rând, dacă vrei să fii destrăbălat, poți să fii destrăbălat oriunde pe planetă. Da, nu trebuie clar. să fii neapărat în America. În al doilea rând, toată această nomenclatură a României, începând cu Iohannis și tot ce vedeți, eu sunt sigură, fac pariu în emisiunea voastră, că va dispare. Că oameni ies pe stradă sau nu ies pe stradă, ăsta e sfârșitul la acești oameni și acești partizi de drum mare care au nenorocit această țară de prea multe vreme. Până aici la fel. De asta eu sunt sigură. În capul meu pătător, că aici și acolo ei nu mai au nicio șansă. Vine altceva nou, vine un flux nou în România. În al treilea rând, România o să se întoarcă în România, pentru că România vine și momentul ei să înflorească. A trăit prea mult în mizerie, a fost prea mult asistită, nedreptățită, dar s-a ajuns la limită și există punctul ăsta de cotitură în care România o să-și devină și o să înflorească și o să fie ca și pasărea Felix, pentru că România nu va dispare niciodată de pe hartă. Dimpotrivă, sunt sigură că de România este nevoie și de români este nevoie. Iar poporul român este un popor credincios care crede în Dumnezeu și atunci nu este atât de coruptibil. El a fost doar foarte, uzat, manipulat, influențat în mod negativ. Dar dacă își câștigă identitatea și se câștigă coloana vertebrală, că totul vine din interior, e adevărat. România suferă la ora actuală de o boală autoimunitară pentru că ne atacăm noi pe noi. Lupta este internă între partide, între fracturi politice și așa mai departe. Dacă asta se reglează și ne trezim la aspectul ăsta, noi suntem un popor extraordinar de bine de deștept și bine poziționat ca să folosim poziția noastră geografică în favoarea noastră și inteligența noastră în favoarea noastră, iar eu sunt sigură că românii se vor întoarce în România și vor clădi această Românie mare, ba mai mult se vor extinde și vor lua înapoi în anii care vin părțile României care au fost curate de drept în 1944. Deci iată că lucrurile nu sunt atât de triste cum le credem, doar că românilor le lipsește această minte conducătoare, le lipsește o forță care să le dea cu speranța și avântul și încrederea. Și e adevărat ce s-a spus în România, banii nu aduc fericirea, ca să glumesc doar numărul lor. Că de-aia ne uităm la Elon Musk pentru care toți banii din lume și spunem că e cel mai deștept. Nu, Elon Musk nu este cel mai deștept. Doamna Hara, Nea Vasile e un om simplu care trăiește din ce produce și un om sănătos, că mănâncă sănătos, nu mănâncă tâmpenile pe care le mâncăm noi. Nimeni nu spune asta,
dar cel mai deștept, nu putem să-i dăm calificativul ăsta, pentru că el are, cum se spune, anumite idei foarte futuriste, care nu neapărat să ne ducă în direcția care trebuie, dacă ne gândim la unde merge omenirea în anii care vin, dacă avem o viziune, pentru că noi suntem în emisiunea asta să creăm o viziune a românilor, o viziune a lumii în general, unde merge omenirea, dincolo de faptul că vedem că arde California. Asta este apocaliptic. Ce se întâmplă în lume trebuie să ne ducă cu dea la Biblie. Dom'le, unde să ajungem să ne arde o parte a unei țări în halul ăsta și noi nu știm de unde vine și nu suntem în stare să controlăm focul. Aici e o mare întrebare. Stați un pic așa, doamna Hara. Asta e țara. Asta e țara, doamna Hara. Ăștia sunt, pe ăștia îi punem din nou să ne conducă. Nu o să mai tot. Acționacul ăsta s-a uitat într-o oglindă cum arată. Să vadă dacă are față de TikTok. Mai de capul lui. Nu-l așteaptă vremuri bune. Asta e siguranță. Iar săracii oameni, săracii români, am și o verișoară în România, care tot asta are pensia asta, și pur și simplu sunt revoltată. Mi se rupe inima. Nu este posibil așa ceva. Iar la poziția mea trebuie să vină niște oameni care să înțeleagă suferința pensionarilor, suferința oamenilor care au ajuns la o vârstă și care vor să treacă decent și civilizați și n-au din ce. Nu se poate. Deci astea niște lucruri fundamentale care se întâmplă în România atât de eronat, atât de greșit, atât de contra poporului. De-a poporul trebuie să spună ceva, să aibă o voce care să fie auzită. Că dacă vocea nu e auzită, degeaba ne manifestăm. Aici este toată situația. Cum facem justiție la toate nivelele sociale, de la amărâții de pensionari până la guvernarea unei țări care e atât de esențială, într-un moment crucial în evoluția lumii și special în evoluția României. Și a Americii, pentru că și aici se întâmplă enorm de multe lucruri. Că veni vorba, doamna Hara, că veni vorba, vreau să vă întreb un lucru. Stați așa, că mi-a venit acum, mi-a scris un coleg, de fapt, și mi-a spus că în acest an săgetătorii vor semna contracte fructuoase, că domnul Ciolacu ar fi săgetător. Lăsați-mă în pace cu astrologia, că asta nu e neapărat cea mai relevantă. Eram tare curios ce contract va semna domnul Ciolacu. Asta eram foarte curios. Poate o să facă un contract. Nu semnează săgetătorii? Cât mai repede, probabil. Da, asta zic, poate că și demisia e un contract. Da, e un contract. Demisia e un mare contract. Să salveze Putina este cea mai bună. Deci tocmai asta vreau să spun. Aia găsești. Doamna Hara, o singură întrebare cu un singur răspuns, că am depășit deja timpul. S-a întâlnit, domnule, vreodată Ponta cu Trump la Mar-a-Lago? Nu. Mulțumesc foarte mult. Eu l-am întâlnit pe Ponta în America, da, e adevărat, în Florida. Dar dumneavoastră nu sunteți Donald Trump. Dar nu la Mar-a-Lago. Mulțumesc tare mult, mulțumesc, oameni buni, că v-ați uitat la noi până la această oră. Nu uitați, mâine, oră de oră, aici la Realitatea Plus, vocea voastră, vocea românilor e cea care contează. Ca de altfel în fiecare zi, o seară minunată să aveți.